Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Împărația lui Dumnezeu este pace, bucurie prin Duhul Sfânt. De aceea putem experimenta cerul fiind încă pe pământ. Pentru că dacă Duhul lui Dumnezeu este turnat în inimile noastre, putem experimenta aici pe pământ pace, dragoste, bucurie prin Duhul Sfânt. Se poate. Și ar trebui să experimentăm asta pe pământ. Ar trebui. Pentru că de-aia Duhul lui Dumnezeu a venit din cer. Domnul Iisus l-a trimis din cer și a venit pe pământ că noi tocmai să experimentăm cerul de aici. Nu sunt de acord cu cei care zic, nu așteaptă când o să fie în cer. Nu. Eu vreau să experimentez de aici. De aceea a plecat din cer, a venit aici, ca să experimentăm de aici. Și am început deja să experimentez, deci știu că nu sunt nebun. Nu mi se pare ok acest lucru. Nu experimentez nimic aici despre Dumnezeu, despre puterea Lui, despre minunăția Lui, despre cât este de extraordinar, dar aștept doar să mor ca să le experimentez. Nu-mi place asta. Și nu este Dumnezeu din Biblie. Dumnezeu din Biblie vine să arată. Îți arată unde te aduce, dar îți dă niște arvune, niște garantii. Da? Nu așteptați doar să mor ca să experimentezi cerul. Experimentează cerul înainte să mor. Atunci când mor, știi sigur unde te duci. Un om cum este Pavel a experimentat cerul înainte să moară. De aceea era foarte sigur. Am terminat alergarea, acum cununa mi este rezervat, dar nu numai mie. Era foarte sigur. De ce? A experimentat cerul înainte să moară. Cerul nu mai era o teorie pentru el. Era o viață, era o experiență. Și Dumnezeu să ne ajute să fie și pentru noi o experiență. Când vorbim despre cer, nu este mai întâi străzile de aur sau uși cu niște pietre prețioase în el. Când vorbim de cer, e mai întâi starea de spirit în care ne aflăm. Uite ce zice Scriptura. Scriptura zice așa. 1 Corinteni 15. Ce spun eu, fraților, este că nu pot carne și sângele să moștenească împărația lui Dumnezeu și că putrezirea nu poate moșteni neputrezirea. Iată, vă spun o taină, nu vom adormi toți, dar toți vom fi schimbați într-o clipală din ochi. La cea din urmă trâmbița va suna, morți vor învia nesupus putrezirii și noi vom fi schimbați. Căci trebuie că trupul acesta supus putrezirii să se îmbrace cu deputrezire și trupul acesta muritor să se îmbrace în nemurire. Deci Dumnezeu are cerul pentru noi. Dar Pavel ne zice, tu n-ai cum să te duci în cer cu trupul acesta. Nu e făcut pentru așa ceva. Trupul tău muritor nu poate moșteni nemurire. Și atunci ce trebuie să se întâmplă? O schimbare, o transformare. Trupul muritor să se îmbrace cu nemurire. Schimbare de stare. Deci pentru a moșteni cerul,
trebuie o schimbare de stare. Deci cerul nu este mai întâi locul, e starea în care suntem transformați. Pentru că fără ea nu putem primi nimic, niciun atom din cer. Deci starea de spirit este așa important. Dar la fel cum noi înțelegem că nu putem merge în cer, să moștenim cerul cu trupul ăsta limitat și nemuritor, știm că trebuie să trecem prin înviere sau prin transformare dintr-o clipă pentru cei care o să fie în viață în timpul rapid. Înțelegem asta. Dar nu știu de ce nu vrem să înțelegem că tot așa există anumite daruri, există anumite bogății, există anumite lucruri care Dumnezeu le are pentru noi, dar care nu le putem avea, nu le putem primi dacă ceva nu se schimbă în inima noastră. Dacă starea noastră de spirit nu merge la un nivel care este în armonie cu ceea ce Dumnezeu vrea să ne dea. De aceea rugăciunea este foarte importantă. Pentru că schimbare de stare de inimă, schimbare de stare de ființă chiar, se întâmplă în rugăciune. Matei 17. Matei 17. După 6 zile, Iisus a luat cu el pe Petru, Iacov și Ioan, fratele lui, și i-a dus la o parte pe un munte înalt. El s-a schimbat la față înaintea lor. Fața lui a strălucit ca soarele și hainele s-au făcut albe ca lumină. Cum s-a întâmplat această schimbare? Schimbare de stare. Schimbare de stare de spirit. Deci, nu există schimbare de stare de spirit doar într-o stare negativă, într-o stare pozitivă. Nu. Că Domnul Iisus nu era într-o stare negativă înainte de schimbare la față. Există schimbare de stare de spirit, dintr-o stare de spirit bună în una foarte bună. Într-o stare de spirit pozitivă și într-una ultra pozitivă. Și cum s-a întâmplat acest lucru? Hai să citesc un alt text care ne spune ce s-a întâmplat. Cum s-a întâmplat schimbarea la față? Oare Domnul Iisus s-a urcat, au fost sus și pentru că au fost sus, bum, s-a schimbat la față? Nu, nu s-a întâmplat așa. În Luca 9 citim așa. Cam la 8, Luca 9, verset 28, cam la 8 zile după cuvintele acestea, Iisus a luat cu el Petru, pe Ioan și pe Iacov și i-a suit pe munte să se roage. Verset 29. Pe când se ruga, i s-a schimbat înfățișarea feței. S-a întâmplat când se ruga. O schimbare dintr-o stare de spirit bună în una ultra bună. Asta ar trebui să facă rugăciune în viața noastră. Timp ce se ruga, fața lui s-a schimbat. Aș vrea să mă rog așa. Aș vrea să mă rog așa.
mă rog și ceva se schimbe în starea mea de spirit. Se schimbe în inima mea. Astea sunt adevăratele comori. Pentru că odată ce fața ta începe să strălucească, se schimbă starea ta de spirit. În acel moment există lucruri pentru care nu s-a mai nevoie nici să te rogi. Nu zic că nu s-a mai nevoie să te rogi. Am zis, există lucruri pentru care nu s-a mai nevoie să te rogi. Dar mereu avem nevoie de rugăciune. Dar starea de spirit, timp ce se ruga, te provoc să te invit să cauți să te rogi și în acest mod. Să te rogi nu pentru că vrei cu tare sau cu tare, dar să te rogi pentru că vrei să experimentezi o schimbare de stare de spirit. Te invit miercuri la 6. Dacă ești la Brașov, te aștept la Speranța. Dacă nu ești la Brașov, te aștept online miercuri la 6 la rugăciune. Pentru că atunci când ne rugăm, asta e un lucru care se poate întâmpla. Schimbare de stare de spirit. Când starea ta de spirit se schimbă, automat se schimbă în viața ta lucru fără să te rogi, fără să faci efort, fără să întrebi, se schimbă doar din cauza că starea ta de spirit s-a schimbat. Că starea lui de spirit a lui Adam și Eva s-a schimbat. Nimeni nu le-a zis, sunteți goi. Percepția lor s-a schimbat. Frica a venit. Automat. Când starea de spirit se schimbă, automat anumite lucruri se întâmplă. Dumnezeu să te binecuvinteze. Acest lucru e așa de important. Că încerc prin diverse exemple să spun acest lucru. Nu mai fi focalizat doar pe problemele exterioare sau manifestarea unor obstacole, dar începe să veghezi asupra starea ta de spirit, pentru că din ea depinde victoriile care le vei avea sau nu, problemele care le vei rezolva sau nu. Starea ta de spirit, inima ta. Dumnezeu să ne ajute.